Constantin Constantinescu a obținut hotărârea definitivă din anul 2006, iar de atunci încearcă să intre în posesia terenului, însă fără sorții de izbândă. Disperat că autoritățile nu vor să pună în aplicare hotărârea instanței, bărbatul a pus inscripția proprietate privată pe terenul care îi aparține. Da, aici, pe suprafață de 143 de metri pătrați, avem hotărâre de la Înalta Curte de Casație și Justiție, pusă de executor judecătoresc, cu reprezentanța primăriei, a fost și domnul Bălteanu de față când s-a pus și tot nu vor. Ne trimite primăria la domnul Bălteanu să luăm aprobare. Pentru ce? Domnul Bălteanu e chiriaș în parcare, noi proprietari să cerem acordul la chiriaș. În plus, Constantinescu este revoltat de faptul că primăria refuză să-i elibereze autorizație de construcție pe terenul respectiv. Domnul primar nu vrea să elibereze autorizație de construcție, nu vrea nici autorizație de împrejmuire. Am cerut, acum ce să facem? Recurgem și la alte gesturi care să-l facă să ne dea ceva. Reprezentanții municipalității susțin însă că toată suprafața de teren din fața complexului respectiv este concesionată pentru 20 de ani, încă din anul 1994, când Florin Cărciumaru nu era primar. Din păcate, lucrurile sunt acum târzii, pentru că această parcare de la Rodna a fost concesionată în anul 1994. Terenul respectiv a fost dat prin hotărâre de Consiliul Local, atunci când domnul primar Florin Cărciumaru nu era primar. Reprezentanții primăriei spun că vor analiza această situație și iau în calcul varianta ca proprietarul să fie despăgubit cu un teren aflat pe alt amplasament. Proprietarul mai are două procese pe rol, unul tot cu primăria Târgu Jiu pentru refuzul de a-i elibera autorizație de construcție și un altul cu proprietarul complexului comercial, care folosește terenul târgujianului.